Alexandra, am aflat de termenul ăsta, bruxism. Poți să-mi explici și mie ce este? Dacă se întâmplă să te trezești de dimineață cu maxilarul foarte, foarte tensionat sau chiar cu dureri de cap, sau dacă ai observat pe parcursul timpului că dinții tăi au devenit tot mai mici și te observi încleștând sau scrâșnind din dinți, asta înseamnă că ai bruxism. E foarte important să discuți cu medicul tău dentist despre asta, pentru că în timp, din cauza că suprafețele dinților se freacă și se uzează, se consumă, se micșorează foarte mult din suprafața smalțului, urmând ca dinții tăi să fie foarte mici și să apară alte probleme dentare mai complicate.